Am citit de une zi despre, am și recoltat o expresie extraordinară, se numește un moment Bonhoeffer. Țineți minte această expresie. Știți cine a fost Dietrich Bonhoeffer, nu? El este omul care s-a ridicat împotriva decretului lui Hitler. Hitler a spus, oricine va proteja evrei va fi condamnat la moarte. Dietrich Bonhoeffer s-a ridicat cu viața lui, a fost spânzurat pentru lucrul acesta cu câteva zile înainte de eliberare. S-a ridicat cu propria lui viață și a vorbit, n-a tăcut. A spus, nu e drept așa ceva. Nu poate impune nimeni să ajut la omorârea aproapelui meu. Nu poate impune nimeni. Nu mă poate reține nimeni să ajut pe aproapele meu. Tot săptămâna trecută am citit ceva frumos de tot despre o țară așa de puțin cunoscută. Lucrurile mari ale lui Dumnezeu de obicei sunt disprețuite, nebăgate în seamă. Albania, ați auzit de Albania? Albania, prin contrast cu România sau cu Ungaria, să nu mai discutăm de Ucraina și de alte țări, Albania, la sfârșitul războiului al doilea mondial, al hitlerismului practic, Albania a avut cu 2000 mai mulți evrei decât a avut la începutul războiului. Ați prins treaba asta? Deci nu numai că n-a pierdut niciunul, a avut cu 2000 în plus. Adică i-a primit pe cei care au fost refugiați. Era o țară mică, săracă, lipsită de posibilități, dar cu o foarte înaltă ideologie, cu acest moment Bonhoeffer, care a spus no și a vorbit. Și ascultați cuvintele lui. Înainte de a fi spânzurat, el a rostit aceste cuvinte. Tăcerea în fața răului este un rău în sine. Ia, repetați după mine toți. Tăcerea în fața răului este un rău în sine. A doua frază. A nu vorbi însemnează a vorbi. Ziceți după mine. A nu vorbi însemnează a vorbi. A nu acționa însemnează a acționa. Ziceți, a nu acționa însemnează a acționa. Fiindcă noi ne ascundem în spatele unei false premize. Teribil, diabolic de falsă. Nu mă bag. Serios? Pe cel ce nu se bagă s-a băgat. Prin a nu se băga. Eu nu vorbesc nimic, eu îmi văd de treburile. Păi ai vorbit. Mesajul tău ăsta este. Eu nu fac nimic, că nu vreau să fiu rău cu nimeni. În clipa în care ai spus asta, ai făcut ceva. Tăcerea în fața răului, a spus omul ăsta care a pecetluit cu sângele cuvintele lui. Omul ăsta nu este un om care a scris un articol într-un ziar, ci este un om pe care l-a costat. Și a plătit, a semnat cu sângele lui ce a spus. Tăcerea în fața răului este un rău în sine. A nu vorbi însemnează a vorbi. A nu acționa însemnează a acționa. Nu cunosc motivele părintelui și ale oricărui alt om de a tăcea, de a nu acționa, de a nu vorbi. Nu știu de ce a fost această liniște. Este foarte posibil ca lucrurile să fi fost atât de demonic deteriorate, încât să nu se mai poată vorbi nimic. Spre exemplu, Caiafa era atât de întunecat de diavol încât Iisus nu are pentru el niciun cuvânt. La fel se întâmplă cu Saul, nu există niciun mesaj al lui Dumnezeu către el, după ce omul acesta s-a întors împotriva lui Dumnezeu cu totul și a început să se închine la sine, la eul lui. Nu există niciun mesaj. Deci tăcerea nu e neapărat criminală. Tăcerea e de un fel sau altul. Dar tu trebuie să știi bine și vei ști lucrul acesta, de ce natură este tăcerea ta. Tu vei ști de ce taci. Tu vei ști de ce nu acționezi sau de ce acționezi. Studiază bine motivul tău, pentru că acesta spune adevărul despre ceea ce faci și ești. Ce motiv ai de faci lucrul ăsta? De ce taci din gură?
Păi din motivul acesta pe care l-a exprimat de altfel și vizitatorul din cartea lui Iov, piele pentru piele, eu îmi păzesc pielea. Frate, până la urmă ai să rămâi cu pielea pe băț. Asta este tot ce se va întâmpla în final. Dacă ăsta ți-e obiectivul, să-ți păzești pielea, ține-o tare că decât cu asta rămâi. Și asta e tot. Dar Dietrich Bonhoeffer spune, nu, tăcerea în fața răului este un rău în sine.